Organizația femeilor social-democrate OLT s-a transformat în această după-amiază în luptători pentru libertate, în contextul marcării în data de 18 octombrie a Zilei Europene de luptă împotriva traficului de persoane. Reprezentantele partidului au ieșit astăzi în stradă pentru a atrage atenția asupra acestui fenomen, căruia în ultima perioadă i-au căzut pradă tot mai multe persoane, în special femei și copii. Considerăm că acest fenomen a luat suficient de multă amploare și reprezintă chiar un pericol pentru copiii, femeile, dar și pentru cetățenii bărbați și un pericol asupra căruia vrem să-i conștientizăm pe cetățenii municipiului Slatina. Acțiunea se desfășoară în paralel pentru că este o acțiune județeană, la aceeași oră, și în Caracal și în Balș. În această luptă pentru libertate ar trebui ancorate cât mai multe instituții și mai ales unitățile de învățământ. Caracterul unui copil se formează în primul rând în familie și apoi în școală. Ce ar trebui să se facă mai mult? Campanii de conștientizare în școli a elevilor și asta se face. Și cred că ar trebui și mass media să ne sprijine mai mult. Un control pe care familia l-ar oferi asupra modului în care utilizează copiii rețelele de socializare, cu siguranță că ar preveni acest flagel, aș putea spune. În cadrul acestei acțiuni, reprezentantele OFSD au dorit să atragă atenția tuturor că nimeni nu are dreptul să fie negustor de suflete.